Bine. Avem un nou update. Da. Nu stric eu la Burghini, Bugatti. Ah, indestructibil. Și da, aș vrea să fac un episod i-am mai dat un headshot. Aici aveți suspensiile. Punem pe haig. Ăla s-a pus. Mamă, aproape 160. Nu se mai ține drept, Doamne. Și direct pe un boscheț am luat-o. De barcă? Salut! Da, și aș vrea să... Hai să facem o explozie mare. Adică o explozie mare. Hai să facem... De pământele acela. Vedeți acum pe ăla o să mergem. Să stricați mașina. Uitați un... Cu toți cu scaunul mă duc. Și o să fac mai summer car într-o zi. Când tocmai în aprilie o să fac episodii cu mai summer car, că îmi vin bani de la CES și o să iau banii și de pe EMAG o să cumpăr calculator cu unitate și cu volan. Și o să, bine, de volan o să pun mai aproape. Și o să repara mașina. Bine, volanul nu-l conectez tocmai când vreau eu să plec. Și când o să plec, conectez volanul. Nu știu, cea mai puternică mașină. Poate. Mama. Ne lăsăm pe o parte. Una. Ești dracu. Aici. Am și coborât. Ce de mi-a șalat. Din cauza la căcatul ăsta de cameră. Și îmi vine bani de la CES și o să fac Doamne, dar faci mașina asta toate. Stai. Doamne, ce mi enervează mașina.
Am reușit. Ei, de tot se strică mai mult. Cum ar fi să... Oameni buni, ne urcăm pe muntele ăla și să începem și după aceea să vină și o mașină să ne oprindă. Noi să ne lasă că continuăm și după aceea cade și pe... De acolo. Pe la hartă. Acum o lăsăm să scadă la vale. Doamne, nu copac! Bun, s-a strecurat. Mamă, nu știu ce se întâmplă cu camera. Oh. Bun, asta a fost episodul. Și ne vedem data viitoare. Pa, pa!